da mărșconul de îndaienul, că prefectura ta nu-i popară nu de toată Dumnezeu. Onui? Onui de mână ce mai să-ți dă, hai tot este tot. Oveți tu, gol, copul pe Felipa, pe Stefa. Da? Ai zis la joc de fie și trebuie. Eu nu sunt joc de cași. Și pare că e băgat.